Bine v-am găsit din nou, dragi gospodini și gospodine! Astăzi vă aduc o rețetă de plăcintă cu brânză și cașcaval, care se poate face în cuptor sau la tigaie și este absolut delicioasă. Și în plus, nu conține drojdie. Să vedem ingredientele necesare pentru ea. ...500 de grame de făină, plus încă puțin pentru presărat pe masă, un praf de sare, 3 grame bicarbonat de sodiu, 2 ouă, 330 de ml de chefir cu 3,3% grăsime, 300 de grame de cașcaval și 300 de grame de brânză telemea, puțin unt și puțin ulei. În bolul cu făină adăugăm un praf generos de sare și bicarbonatul de sodiu. Amestecăm pentru o distribuire uniformă. Mai punem un ou și chefirul. Aciditatea chefirului va stinge bicarbonatul foarte eficient și va realiza afânarea. Frământăm. Puteți să mai adăugați ceva făină dacă vi se pare prea cleios, dar trebuie neapărat să obțineți un aluat moale, chiar e bine să-l lăsați o idee lipicios. Acoperim și lăsăm puțin să se odihnească. Între timp, radem brânza. Poate fi orice tip de brânză telemea preferați. Aceasta este de vacă. Radem și cașcavalul. Eu am aici cașcaval afumat și am să-i curăț coaja pentru că este mai tare. Dar orice tip de cașcaval este bun. E bine să folosiți răzătoarea cu ochiuri mici. Peste brânzeturi spargem un ou și amestecăm ca să obținem o pastă omogenă. Trebuie să știți că oul nu este absolut necesar, se poate omite, dar la gătire el ajută brânza să stea mai bine coagulată și se va scurge mai puțin în tigaie decât în situația când nu îl folosiți. Din această pastă formăm 6 bile aproximativ egale și le dăm deoparte. Aluatul s-a odihnit suficient. Acum îl împărțim și pe el în 6 bucăți egale. Dăm forme de bile și le acoperim din nou ca să nu se usuce cât timp lucrăm. Presărăm puțină făină pe masă. Aplatizăm o bilă de cocă. În centrul ei punem o bilă de brânză. Și strângem aluatul, fără să lăsăm găuri. Apoi, întindem într-un cerc de 18-20 de centimetri. Plăcintele se pot face la tigaie sau la cuptor. Dacă doriți să le faceți în cuptor, îl preîncălziți din timp la 250 de grade Celsius cu o tavă la mijloc. Puneți plăcintele în tavă. Eu folosesc o paletă de tort și am pus sub plăcintă un disc din hârtie de copt, ca să fie ușor transferul. În funcție de cuptor, coacerea poate dura între 4 și 6 minute. Acestea făcute la cuptor sunt preferatele mele pentru că sunt mai crocante la exterior, dar moi înăuntru. După ce se desumflă, le ungem cu puțin unt. Pentru a doua metodă de coacere, punem o tigaie la încins cu focul mediu, ungem cu o picătură de ulei și punem plăcinta în ea. Lăsăm să se rumenească, apoi o întoarcem. Tot procedeul durează cam 3-4 minute.
Le tratăm la fel ca pe plăcintele anterioare, adică cu o porție mică de unt. Dacă vreți să plusați cu mai multe arome, puteți folosi pentru această treabă unt topit cu usturoi și ierburi aromatice tăiate mărunt, cum v-am arătat la pizza cu margini umplute. Plăcintele sunt gata și nu doar că arată bine, dar și gustul este pe măsură. Recunosc că acestea la cuptor sunt în topul preferințelor mele și acum trebuie să vă las pentru că vreau să înfulec una. Pupici și numai bine!